Salutare dragilor! Astăzi vreau să vorbesc despre motocicletele CF Moto. Acesta este un constructor destul de controversat, mai ales la noi în țară, unde părerea este chiar foarte împărțită. Așa că am hotărât să testez și eu două dintre vârfurile lor de gamă, și anume CF Moto 650 MT și CF Moto 650 NK. Prima este un sport tourer, iar a doua este un naked destul de agresiv. Ambele au același motor, însă cu ceva tuning diferit. Experiența pe aceste două motociclete a fost foarte diferită și am avut parte de o întreagă aventură. Stați alături de mine în acest clip și o să vă povestesc toată nebunia. Dar înainte de a începe, vreau să le mulțumesc celor de la Moto24 din Brașov pentru oportunitatea de a testa aceste motociclete. Băieții din acest magazin sunt super faini și la fel și magazinul este foarte tare și îl recomand cu căldură de fiecare dată. Bun, hai să trecem la motocicleală. Am început testul cu motocicleta CF Moto 650 MT. Totul a decurs destul de ok, iar prima impresie a fost chiar foarte bună. Motocicleta asta vine cu motor, după cum spune și numele, de 650 de cm3, cu 2 cilindri în linie. Produce aproximativ 70 de cai putere și un cuplu de 60 de Nm. Performanța motorului este chiar decentă, iar puterea este livrată în două moduri. Unul sport pentru rezultate maxime și unul mai lent pentru atunci când plouă sau, nu știu, te simți eco-friendly. Răspunsul la accelerație este instant și relativ liniar. Singura chestie care m-a deranjat însă este accelerația în treapta 1, care nu este chiar foarte liniară și uneori mi se pare chiar brutală pe alocuri, mai ales pentru un începător. Eu nu am avut foarte multe probleme, dar cu siguranță un motociclist nou ar putea fi surprins de acest lucru. Însă, când treci în modul de ploaie sau eco, pe care îl menționam mai devreme, totul devine mult mai ok. Există și niște mici vibrații în ghidon, dar nimic de speriat. Mi-a plăcut foarte mult poziția pe motocicletă, chiar mă simțeam foarte bine, ghidonul și ergonomia lui mi-au plăcut de asemenea, iar pe loc, motocicleta este foarte manevrabilă. Nu simți deloc că are aproximativ, nu știu, 210 kg sau ceva de gen. Șaua și ea este ok, nu e maximă, dar nici foarte rea, adică poți trăi cu ea. Suspensia este bună și destul de bine echilibrată. Simți puțin de nivelările, însă se poate regla și pe față și pe spate după bunul plac. Manetele de frână sunt reglabile și ele, iar construcția motocicletei este foarte reușită pentru prețul ei. Iar în banii ăștia primești și ceva ABS și niște frâne decente. Deci eu zic că e un pachet ok. Designul este asemănător celor de la KTM și se vede acest lucru, însă deja se știe că CF Moto și KTM folosesc aceeași firmă pentru designul motocicletelor. Și de asemenea se mai știe că ei colaborează direct ca și producători moto, iar pe unele motociclete CF Moto chiar scrie Powered by KTM. Deci, nu-i mare surpriză aici. Bun, deci CF Moto 650 MT a fost ok, not great, not terrible either, chiar a fost decent. Dar acum hai să vă povestesc despre experiența pe 650 NK. Bun, deci nu știu cum să vă zic, o să zic direct că nu mi-a plăcut. Practic, cum am vrut să plec de pe loc, motorul s-a oprit. Situația a fost destul de periculoasă, deoarece ieșeam într-un drum național. Era un băiat cu duba care mi-a făcut semn să ies, că mă lasă, și eu am încercat să accelerez, dar o să ies în prima bandă și mi s-a oprit motocicleta. Brusc, fix atunci când se ies pe prima bandă, s-a oprit tărășenia. Ce naiba să fac? Am dat înapoi pe margine, m-am oprit acolo și m-am uitat așa la motocicletă, zic, ce dracu, zic, nu mai știu eu să merg cu motocicleta. Zic, am dat drumul prea repede la ambreiaj, ce naiba am făcut? În fire, l-am pornit iar, am mai mers cam 1 kilometru și eram pe banda 2, când ce să vezi, am murit iar drăcia. M-am asigurat, m-am uitat în spate că pot cumva să mă întorc pe banda întâi și apoi pe margine să opresc. Era nașpa că gen s-a oprit cu totul și cam opriseră și semnalizările, nu puteai să semnalizezi, nu puteai să faci nimic. Și drumul nu e chiar așa retras, e destul de circulat, așa că am reușit cu greu așa cumva să mă retrag pe marginea drumului. M-am uitat la ea, zic, ce căcat fac acum, jale frate, m-au trecut destul de multe emoții și zic, ce fac acum? Îi sun pe băieții ăștia de la Moto24 și le zic, veniți să mă luați că am rămas în drum cu motocicleta nouă. Nu știu, mi-era rușine să fac chestia asta și să-i sun, așa că am mai stat puțin, m-am recules și am încercat iar. Și după 5 minute de încercat, de scos cheia, băgat cheia, scos cheia, băgat cheia, uitat la ea și făcut rugăciuni, ce să vezi, și-a revenit. Așa că am hotărât să pornesc și la primul giratoriu zic, mă întorc și mă duc înapoi, le las motocicleta și le povestesc ce s-a întâmplat. Așa am și făcut, numai că atunci când am ieșit fix din giratoriul respectiv, am murit iar tărășenia, panică, pentru că zona e foarte circulată și mulți vin și cu viteză destul de mare pe acolo. Încercam să trec pe margine, eram blocat pe banda a doua, nimeni nu vrea să oprească, nimeni nu făcea loc, noroc că erau doi motocicliști care se duceau și ei tot la Moto24 pentru test ride, au oprit cumva circulația ca să reușesc să ajung pe margine.
și cu ocazia asta vreau să le mulțumesc, să le dea Dumnezeu sănătate că m-au ajutat să trec pe margine. De asta iubesc comunitatea moto și motocicliști în general, reușim să ne ajutăm unii pe alții atunci când avem nevoie. Bun, ajuns pe margine, am reușit cu greu să repornesc motocicleta, iar apoi pâr, înapoi la magazin. Le-am povestit băieților pe Țania, ei s-au uitat la ea, au făcut o analiză, apoi au ieșit un pic în teste, deoarece după mine urma un alt motociclist care trebuia să testeze această motocicletă. S-au întors cu ea, totul părea ok. Mi-a spus că, băi, nu știm ce ai pățit tu, dar motocicleta merge și cred că ori s-a supraîncins sau ceva de genul. Acum, ce naiba să zic, nu știu, mie mi s-a părut foarte ciudat că se oprește așa când e încinsă și gen degeaba pui contactul că nu se mai întâmplă nimic. Nu se mai aprinde display-ul, rămâi fără semnalizare, fără nimic. Nu știu, e foarte iurea. Deci, na, din punctul meu de vedere, nu știu ce raha s-a întâmplat cu acest CF Moto, dar m-au trecut toate stările. Iar atunci când am mers, când chiar am reușit să și merg cu ea, sincer se conducea chiar foarte prost. Nici nu zice că e aceeași companie care a făcut MT-ul pe care îl testasem un pic mai devreme. Accelerația nu era deloc liniară, zice că e ceva buton on-off și cam atât. Cutia schimba foarte rău, iar vibrațiile, frățică, te rupeau. Nici nu puteai să te uiți în oglinzi, că să mișca oglinda cu totul de nu vedeai nimic în ea, deci niște vibrații super nasoale. Din punctul meu de vedere, CF Moto 650 NK este un nu categoric pentru mine. Dar mi se pare, nu știu, ciudat și aici vine și marea întrebare. Cum dracu două motociclete care au teoretic cam același motor funcționează atât de diferit? Ce naiba s-a întâmplat cu aceste NK de nu mai mergea? Chiar sunt curios ce părere aveți și voi și puteți să lăsați un comentariu mai jos să-mi spuneți dacă aveți ceva idei sau, nu știu, vreo părere de împărtășit legat de chestia asta. Nu știu, iar dacă cineva de la CF Moto România vede clipul ăsta, poate ne lămurește și pe noi și pe mine ce naiba s-a întâmplat aici. Mie experiența asta mi-a lăsat foarte multe semne de întrebare, iar din păcate, cam asta a fost experiența mea și asta vă zic și vouă. Iar în mare, cam asta e clipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați dacă vă place și vreți să mai vedeți alte chestii și până data viitoare, dați-i tare! Pa!